Bine v-am regăsit! Astăzi vom rezolva un subiect propus de domnul profesor Liviu Ignat Socaciu de la Școala Gimnazială Paul Tanco, Monor, județul Bistrița, Năzăud. Cum v-am obișnuit, o să parcurgem subiectul integral și aștept comentariile voastre în secțiunea de mai jos. De asemenea, m-ar ajuta foarte mult dacă v-ați abonat la canal chiar pentru voi să fiți la curent cu tot ceea ce postez și să vă pregătiți, desigur, pentru evaluarea națională. Acestea fiind spuse, să începem cu subiectul 1. Rezultatul calculului 40 minus 8 ori 5 este egal cu 8 ori 5 este desigur 40 și atunci o să avem 40 minus 40 egal 0. Numărul care reprezintă 25% din 60 este egal cu 25% se traduce prin 25 supra 100. Acest din se înlocuiește cu ori și 60. Urmează să facem simplificările de rigoare. 25 putem să simplificăm cu 100, 1 și 4. 4 putem să simplificăm cu 60 și ne rămâne 15. Deci rezultatul este chiar 15. 3. Cel mai mare număr natural din intervalul 2-9. Deci a spus că sunt numere naturale. Paranteza rotundă înseamnă că aceste capete 2 și 9 nu sunt incluse. Deci în interval ar fi doar 3, 4, 5, 6, 7 și 8. Iar cel mai mare este desigur 8. Aici lumea se poate păcăli luându-l și pe 9, dar pe 9 luăm doar dacă avem paranteză pătrată, ceea ce nu este cazul acum. La 4, setul de numere 7,31, 7,3 perioadă 1, etc. și mă întreabă care este cel mai mic dintre acestea. Păi o să le iau pe rând. 7,31, 7,3, perioadă 1. Acesta înseamnă că se tot prelungește până la infinit cu 1. Urmează 7, perioadă 31, ceea ce înseamnă că 31 se tot repetă. Și ultimul, 73,1. Bănuiesc că este clar că 73,1 nu are cum să fie cel mai mic. Și apoi, întrebarea este care rămâne dintre acestea. După 7,31, evident, pot să pun o infinitate de zerouri. Și atunci mă uit. 7 e același peste tot, 3 e același peste tot, 1, 1 și acum avem diferența. Păi cel mai mic este acest 0, pentru că următorul e 1, 3. Deci cel mai mic este 7,31. La 5, 4 elevi calculează suma tuturor numerelor pare de două cifre. Păi, numerele pare de două cifre, cel mai mic este 10, plus 12, plus 14, plus puncte, plus 98. Aceasta, desigur, este o sumă Gauss, dar ca să fie foarte prietenoasă, putem să dăm un factor comun pe 2 pe lângă 5, plus 6, plus 7, plus puncte, 49. Și acum, într-adevăr, trebuie să lucrăm această sumă. Evident, Gauss. Vă amintesc că formula era primul număr, adică 5, plus ultimul număr, 49, ori câte numere sunt supra 2. Și problema este să ne dăm seama câte numere sunt. Păi, o să vă fac un desen ajutător ca să vă dați seama. Deci dacă am avea numere de la 1, 2, 3, 4, 5, 6, puncte la 49, bănuiesc că sunteți de acord că de la 1 la 49 avem 49 de numere. De la 1 la 4 avem 4 numere și atunci de la 5 la 49 ne rămân 49 minus 4, adică 45 de numere. Aici se creează confuzie, copiii scad din 49, 5 și le dă 44, ceea ce nu este corect. Deci avem 45 de numere. Observăm că putem să simplificăm 2-ul din față cu 2-ul de jos și ne rămâne 54 ori 45. Putem să facem rezultatul, desigur, una sub alta, ceea ce vă recomand oricum întotdeauna, adică să nu vă fie frică să faceți calcule una sub alta, nu este nimic rușinos. Iar rezultatul o să ne dea 2430, deci Mihaela a avut dreptate. La 6, prețul unui cărți este de 25 de lei. Gabriel afirmă că dacă prețul s-ar scumpi cu 10%, iar apoi noul preț ar ieftini cu 10%, cartea ar costa tot 25 de lei. Din partea mea puteți să nu faceți nici măcar vreun calcul aici, pentru că este foarte clar că e fals.
dar o să vă fac și demonstrația. Deci prima oară avem un preț de 25 de lei și se scumpește cu 10%. Deci scumpire înseamnă plus, 10% înseamnă 10 pe 100 din prețul cărții. Să nu uitați, vă rog, să notați prețul cărții, că lăsând procentul singur nu are nicio valoare. Și facem niște simplificări și ne rămâne 25 plus 5 pe 2, deci 25 plus 2,5 care ne dă, 27,5 lei. Acesta este prețul după scumpire, iar apoi noul preț se ieftinește cu 10%, deci 27,5 minus 27,5 minus 10% din 27,5. Evident putem să facem o simplificare și vine 27,5 minus 1 pe 10 ori 27,5, care înseamnă 27,5 minus. Fiind supra 10, virgula se va muta o poziție și înseamnă 2,75. Facem scăderea, aceasta o să o fac totuși ca să vedeți. Vă amintesc că la scădere și la adunare se face virgulă sub virgulă. Deci aici, neavând cifră deasupra lui 5, o să pun de la mine un 0. Și atunci 10 minus 5, 5, 14 minus 7, 7, aici m-am împrumutat, virgula, 4, 2, 4, 7, 5. 24,75, care evident nu e același cu 25 inițial. Și atunci afirmația este desigur falsă. Subiectul al doilea, în figura alăturată, punctele A, B și C sunt coliniare în această ordine, astfel încât punctul B este segmentul lui AC, iar punctul C este mijlocul lui AD. AD are 12 cm și mă întreabă cât este lungimea lui BD. Știind că acesta tot are 12. Păi dacă știm că AD are 12, automat o să știm și pe AC și pe CD, dar eu o să fac o rezolvare completă. Deci dacă C e mijlocul lui AD, rezultă că AC este egal cu CD egal cu AD supra 2, care înseamnă 12 pe 2, adică 6. Deci fiecare are 6 cm. După aia, B este mijlocul lui AC. De aici rezultă că AB este egal cu BC, egal cu AC pe 2, care este 6 pe 2 și anume 3 cm. Și atunci, ca să-l aflăm pe BD, putem să-l formăm din BC plus CD, care înseamnă 3 plus 6, adică 9 cm. La 2, în figura alăturată, dreptele A și B sunt intersectate de secanta C. Fiind evidențiate măsurile a două unghiuri, valoarea lui X este, păi, în primul rând, având în vedere că A și B sunt paralele, trebuie să ne dăm seama în ce caz se încadrează aceste două unghiuri, iar ele sunt externe de aceeași parte a secantei. Se știe că externele de aceeași parte a secantei sunt suplementare. O să scriu și eu acest lucru. Deci unghiurile externe de aceeași parte a secantei sunt suplementare. Adică formează împreună 180 de grade. Și atunci avem 3x minus 6 plus 12x plus 6 egal cu 180 de grade. Minus 6 cu plus 6 se duce. 3x plus 12x se transformă în 15x egal cu 180. Deci rezultă că x o să fie 180 supra 15. Putem să împărțim printr-un 3, ne rămâne 5 și 60 și prin 5 desigur și ne rămâne 12. Deci valoarea lui X este B12. Pentru 3, în figura alăturată este reprezentată un triunghi echilateral ABC, O centru cercului circumscris triunghiului ABC, AO 6 radical din 3
Perimetrul triunghiului ABC este egal cu... Fiind triunghi ABC echilateral, se știe că punctele importante coincid. Prin puncte importante înțeleg O, I, H și G-ul. Și nouă ne-a dat O, centrul cercului circumscris. Fiind puncte care coincid, înseamnă că O e același cu G, centrul de greutate. De ce îl aleg pe G? Pentru că îi cunosc poziția. Se află la o treime față de bază și 2/3 față de vârf. Și atunci, prin acest lucru, știu că AO practic este 2/3, adică 2/3 din AD, din înălțime. Înlocuiesc 6 radical din 3 pentru că îl cunosc pe AO, e 2/3 ori AD. Rezultă AD egal cu 6 radical din 3 împărțit la 2/3. Adică 6 radical din 3 ori 3/2. Pot să mai fac desigur niște simplificări, fac înmulțirea și ne dă 9 radical din 3. Deci toată înălțimea aceasta AD e 9 radical din 3. Știu înălțimea în triunghiul echilateral, păi pentru aceasta am și formulă. AD fiind H triunghi echi, o să fie latură radical din 3/2. Pe AD, desigur îl știu, este 9 radical din 3. Pot să împart totul la un radical din 3 și atunci se duc acestea două. Și rămâne că L/2 este 9. Ceea ce rezultă că L este 9 ori 2, adică 18 cm. Acum că am aflat latura, putem să calculăm perimetrul triunghiului ABC, care este 3 ori latură, care este 3 ori 18, 3 ori 8, 24, 3 ori 1, 3 și cu 2, 54 de centimetri, adică D. Pentru 4, în figura alăturată este reprezentat un romb, perimetrul rombului e de 40 de centimetri, măsura unghiului A e de 30 de grade, să aflăm aria rombului. Prin faptul că ne-a dat perimetrul rombului, noi știm că el este 4 ori latură, deci putem să aflăm latura rombului. L-ul este 40 supra 4, care înseamnă 10 cm. Știu că sunteți obișnuit cu aria rombului să fie diagonală 1 ori diagonală 2/2, dar putem să folosim și altă formulă, și anume latură 1 ori latură 2 ori sin de L1 și L2. Este formulă pentru 4 latere. Și atunci L1 o să o iau AB ori AC ori sin de BAC. Evident nu sunt luate la întâmplare, sunt luate special că este unghiul BAC. AB este 10 ori 10 ori sin de 30. 10 ori 10 ori sin de 30 este 1/2. 5 ori 10, 50 de centimetri pătrați. La 5, AB și C situate pe cerc, de centru O, astfel încât AC este diametru, măsura unghiului ACB este de 30 de grade, area lui AOB este 25 radical din 3, să aflăm lungimea cercului. Păi ne-au dat unghiul ACB. Acesta este unghi înscris pe cerc. Unghiul înscris pe cerc este jumătate din măsura arcului lui corespunzător. Acesta fiind unghiul, arcul care îl corespunde este acesta, BA-ul. Și atunci o să avem măsura lui BA, totul pe 2. Deci 30 de grade este BA pe 2. Deci BA o să fie 30 ori 2, adică 60 de grade. Deci acesta are 60. Unghiul AOB, în schimb, este unghi la centru și va fi exact măsura lui AB, adică 60 de grade. Deci acesta e unghi la centru și acesta este unghi cu vârful pe cerc. Fiind unghiul AOB și el de 60 de grade, ce știu despre OB și AO? Sunt raze, deci sunt congruente. Și acum dacă am aceasta ce înseamnă? Că triunghiul AOB este isoscel.
dar am și un unghi de 60 de grade, iar triunghiul isoscel cu un unghi de 60 de grade este echilateral. Și atunci AOB, echi. Iar ei ne-au dat aria triunghiului AOB. Păi noi cunoaștem aria triunghiului echilateral. Avem formulă pentru ea, e latură la a doua radical din 3 pe 4, care e 25 radical din 3, că atâta ne-au zis că este. Putem să simplificăm, mă rog, împărțim la radical din 3 și ne dă că L pătrat pe 4 este 25. Rezultă că L pătrat este 25 ori 4, deci L-ul o să fie radical din 25 ori 4. Știu că se poate face înmulțirea, dar prefer să fac așa că e mai simplu. Vine radical din fiecare, radical din 25 e 5, radical din 4 este 2, 5 ori 2 ne dă 10 cm. Deci aceasta este lungimea laturii triunghiului AOB, care e aceeași cu raza pentru cercul nostru. Iar ei ne întrebau lungimea cercului. Lungimea cercului, vă amintesc că este 2 pi r, deci vine 2 ori pi ori raza noastră este de 10, deci 20 pi centimetri. La 6, volumul tetraedrului regulat este 18 radical din 2 și area totală este ABCD. Eu o să redesenez figura ca să vă fie vouă un pic mai ușor. Nu este atât de sugestivă. O să o desenez evident ca o piramidă. El este o piramidă, doar că cu ce proprietate? Proprietatea că toate triunghiurile sunt echilaterale. Toate fețele sunt triunghiurile echilaterale. Și atunci o să avem ACDB. Chiar vă rog să vă uitați mai mult la desenul ăsta. Așa. Ce ne-a dat? Ne-a spus că volumul este 18 radical din 2. Volumul este, fiind corp cu vârf, este aria bazei ori H pe 3. Deci de aici, dacă mulțim pe diagonală, o să vină că aria bazei ori H este 18 ori 2, adică 54 radical din 2 cm cubi. Dar de aici nu prea mai cunoaștem foarte multe lucruri. În schimb, fiind tetraedru regulat, toate fețele triunghiuri echilaterale, deci peste tot am același L ca latură. Aș putea să-l aflu pe acest OB în funcție de latură. Păi cum? Hai să zicem că punem aici un E, fie BE, perpendicular pe CD. Deci am dus înălțimea. Fiind triunghi echilateral, știu că OB se află la 2/3 față de bază, deci 2 pe 3 față de BE. BE este înălțime în triunghi echilateral. Acesta are formulă, deci BEH triunghi echi, care e L radical din 3 pe 2. 2 pe 3 ori L radical din 3 pe 2. Pot să mai fac și o simplificare, L radical din 3 pe 3. Deci acesta este OB, L radical din 3 pe 3. De ce fac aceste lucruri? Pentru că, având în vedere că n-am nimic numeric, trebuie să mă gândesc că trebuie să obțin niște relații unde să am o singură necunoscută. Iar AO, fiind înălțime, trebuie să o exprim și pe ea în funcție de latură, OB același lucru. În fine, AO mă interesează de fapt cel mai mult și OB să-l aflu în sensul ăsta. Cum aș putea să-l aflu pe AO, înălțimea? Păi aș putea să fac Pitagora în triunghiul AOB. De ce este AOB triunghi dreptunghic? Pentru că AO vine perpendicular pe planul BCD, iar OB este inclus în planul BCD. Rezultă că AO este perpendicular pe OB. Deci triunghiul AOB dreptunghic rezultă prin teorema lui Pitagora, îl scoatem pe AO pătrat, este AB pătrat minus OB pătrat, ceea ce înseamnă L pătrat minus L radical din 3, totul pe 3 la pătrat. O să mă duc pe pagina următoare ca să vedeți despre ce este vorba. Deci AO pătrat, mai scriu o dată, L pătrat minus L radical din 3 pe 3, totul la pătrat.
L pătrat minus, o să ridic toată paranteza asta și vine L pătrat ori 3, că radical din 3 la pătrat e 3, supra 9. Pot să mai fac o simplificare și vine L pătrat minus L pătrat pe 3, pot să aduc la același numitor și vine 3L pătrat pe 3 minus L pătrat pe 3. 3L pătrat minus L pătrat dă 2L pătrat supra 3. Rezultă că AO este radical din 2L pătrat pe 3. Ce iese de aici de sub radical? Păi doar L, pentru că el e la pătrat, radicalul mi înjumătățește puterea. Restul rămân sub radical, deci o să vină radical din 2 pe radical din 3. Am distribuit radicalul. Pot să fac o raționalizare și vine L radical din 6 pe 3. Bun, deci acesta este AO-ul nostru. L radical din 6 pe 3. Și acum pot să înlocuiesc. Deci noi aveam în formula volumului area bazei ori H. Ne-a dat că e 54 radical din 2. Deci area bazei ori H e 54 radical din 2. Area bazei este de triunghi echilateral. Deci avem latura la a doua radical din 3 pe 4. Ori H-ul care ne-a dat L radical din 6 totul pe 3. Și noi știm că dă 54 radical din 2. Acum avem o ecuație cu o singură necunoscută, deci înseamnă că putem să îl aflăm pe L. Și o să ne dea L la a doua ori L acesta ne dă L la a treia, radical din 3 ori radical din 6, sau mă rog, pot să împart la radical din 2 tot ce e aici și ne rămâne radical din 3. Radical din 6 se simplifică cu radical din 2 și ne rămâne radical din 3. Pe 4 ori 3 egal cu 54, ce am simplificat radical din 2. L la a treia, radical din 3 ori radical din 3 înseamnă 3. Pe 4 ori 3 egal cu 54. Se simplifică un 3 cu 3 și ne rămâne L la a treia pe 4 egal 54. Deci rezultă că L la a treia este 4 ori 54, care înseamnă 216. Pe urmă, dacă facem, cum putem să-l aflăm pe L? Acesta era L la a treia. În mod normal este radical de ordinul 3 din 216, dar nu știți voi acest lucru. Și atunci putem să luăm pe încercări. Dacă e L la a treia, înseamnă că e L ori L ori L. Și atunci ce număr ne-ar da nouă în sensul ăsta 216? Păi, dacă am face, de exemplu, nu știu, 5 ori 5 ori 5, e clar că nu o să dea, dar ca idee, 25 ori 5, 125, rezultatul final. Dacă aș încerca cu 6, 6 ori 6 ori 6, aici mi-ar da 36, ori încă un 6, 18, 216, adică chiar ăsta e rezultatul. Și atunci L-ul nostru este 6. Și ne întrebau area totală a tetraedrului regulat. Area totală este formată din toate fețele. Noi avem 4 fețe identice, care sunt 4 fețe de triunghiuri echilaterale, care înseamnă 4 ori L pătrat radical din 3 pe 4. 4 cu 4 se simplifică. Latura noastră am aflat-o că este 6, de 6 la a doua radical din 3, adică 3, 6 radical din 3, adică punctul A. Ca observație, încă o dată, repet, când nu aveți valori numerice, creați-vă ecuații în așa fel încât să puteți să scoateți o singură necunoscută. Subiectul al treilea, numerele A și B sunt invers proporționale cu 3 și 5, iar B și C sunt invers proporționale cu 10 și 18. Și ne întreabă dacă A și C sunt și ele direct proporționale cu 3 și 9. O să scriu datele problemei și imediat ne apucăm de problemă. Aș vrea totuși să vă scriu un pic de teorie și anume, dacă avem A, B și C invers proporționale cu X, Y și Z, în primul rând ce o să avem? A supra 1 pe X egal cu B supra 1 pe Y egal cu C supra 1 pe Z, care înseamnă K. Mă rog, și de aici scoatem în funcție de problema noastră. Altă problemă pe care o avem, proprietate de fapt, mai avem că
A ori X o să fie egal cu B ori Y egal cu C ori Z. Și aceasta este foarte importantă și ne ajută fix la subiectele de genul acesta. Și cum o aplicăm în cazul nostru? Mă refer la aceasta a doua. Ar veni A ori 3, adică 3A, egal cu B ori 5, 5B. Jos fac același lucru. 10B egal 18C. Și observ că se poate împărți totul la 2. Adică 5B egal cu 9C. Păi ce observ? Eu am 5B și aici și aici. Deci înseamnă că 3A-ul acesta va fi egal chiar cu 9C. Și conform acestei proprietăți înseamnă că A și C sunt invers proporționale cu 3 și 9. Adică exact cât au vrut ei să fie. Deci este adevărat. Iar la B, dacă A, B și C, să aflăm numerele, știm că suma numerelor A și C este egală cu 120. Deci A plus C este egal cu 120. Cum le exprimăm? Păi, în primul rând, din ecuația aceasta, aplic formula de aici din dreapta și o să vină că A supra 1 pe 3 va fi egal cu B supra 1 pe 5. Iar din a doua va veni că B supra 1 pe 10, să-mi fac un pic de loc aici, B supra 1 pe 10 o să fie egal cu C 1 pe 18. Având în vedere că eu trebuie să-l scot pe A și pe C, A-ul meu apare în funcție de B aici, iar C-ul tot în funcție de B. Deci aș putea să scot o ecuație în funcție de B toată. Și atunci îl scoatem pe A din prima. Vă amintesc că este produsul mezilor egal produsul extremilor. De aici scoatem rapoarte și proporții. Se mulțesc pe diagonală, supra ce rămâne. Deci vine B ori 1 pe 3 împărțit la 1 pe 5. Adică, fără rezultă, doar egal, B pe 3 ori, pentru că împărțirea se transformă în înmulțire, ori 5, ceea ce înseamnă 5B pe 3. Este A-ul nostru. Iar acum îl scoatem pe C. C-ul nostru va fi B ori 1 pe 18 împărțit la 1 pe 10. B ori 1 pe 18 ori 10, care înseamnă, după o simplificare, aici 5, aici un 9, 5B pe 9. Iar ei ne-au spus că A plus C este 120. Deci A plus C este 120. A-ul nostru ne-a dat 5B pe 3 plus 5B pe 9 egal 120. Desigur, facem o amplificare, o să vină 15B pe 9 plus 5B pe 9 egal 120. 20B supra 9 egal cu 120. Rezultă că 20B va fi egal cu 9 ori 120. Putem să simplificăm, să împărțim totul la 10 ca să dispară un 0. Chiar la 20 ca să dispară cu totul și aici ne rămâne atunci 6. B egal cu 9 ori 6, B-ul este 54. Odată ce l-am aflat pe B, e simplu să le aflăm și pe celelalte. A-ul nostru era 5B pe 3, 5 ori 54 pe 3, putem să facem o simplificare. O să vină 1, 8, deci 5 ori 18, 90. Iar C-ul nostru, care, mă rog, cred că e mai simplu să-l facem prin scădere, 120 minus A, care înseamnă 120 minus 90, care înseamnă chiar 30. Și acestea sunt numerele noastre. Pentru 2 se consideră expresia e de x egal. Să arătăm că x pătrat plus 4x plus 3 este chestiunea aceea. Deci, aici avem două metode, delta sau prin împărțirea termenului din mijloc. Având în vedere că ne și zice ce numere o să avem aici, cred că e mai simplu totuși să împărțim prin numerele din mijloc. Deci pe 4x o să-l scriu ca plus x plus 3x.
și în rest rămâne neschimbat. Poți da un factor comun la primele două, pe x, pe lângă x plus 1, plus, aici dau factor comun pe 3, pe lângă tot x plus 1, egal cu x plus 1, pe lângă x plus 3. Pentru, mă rog, orice x aparține numerelor reale. Deci am rezolvat primul subpunct. Demonstrați că e de n reprezintă pătratul unui număr natural. E de n înseamnă cum este e de x, doar că totul transformat în n. O să rezolv și eu prima oară e de x-ul. Este evident că acest lucru trebuie făcut. Și vine 6 supra x minus 1 minus, o să dau aici direct factor comun pe 3 pe lângă x plus 3. Jos, x pătrat plus 4x plus 3, tocmai l-am aflat că este x plus 1 pe lângă x plus 3 plus, la următoarea pot să dau factor comun pe 6 pe lângă 3 minus x, totul pe 1 minus x pătrat și acesta este formulă, îl iau separat ca să-l vedeți un pic, este a pătrat minus b pătrat, ceea ce înseamnă a plus b pe lângă un a minus b, adică 1 plus x pe lângă 1 minus x. Deci o să avem 1 plus x pe lângă 1 minus x, închid paranteza, pot să fac, hai să nu vă încurc, împărțit la 2 și jos iarăși dau un factor comun pe 2. 6 supra x minus 1 nu am ce să-i fac. X plus 3 setare e cu x plus 3. Ne rămâne minus 3 pe x plus 1 plus 6 pe lângă 3 minus x nu am ce să-i fac nici acestuia. Supra 1 plus x pe lângă 1 minus x. Pot să fac o simplificare și ne rămâne 1 pe x plus 1. Bine ar fi acum să aducem la același numitor, doar că și observăm, ok, aici am x plus 1, aici am x plus 1, dar x minus 1 nu este același cu 1 minus x. Și atunci ce trebuie să fac? Trebuie să distribui un minus. Foarte mare atenție aici, vă rog. Deci primele le voi transcrie, nu le voi modifica cu nimic. Sus la fel nu-i fac nimic. 1 plus x o să-l scriu x plus 1, deci nu i-am făcut iar nimic, doar le-am inversat. Nu contează pentru că e adunare peste tot. Și acum, cum fac să-l scriu pe acesta ca x minus 1? Că nu este același lucru. Păi, pot să-i pun ori minus 1. Ia să vedem dacă desfacem paranteza asta. X ori minus 1 înseamnă minus x-ul de aici. Minus 1 ori minus 1 înseamnă, scuze, de aici voiam să zic, iar minus 1 ori minus 1 înseamnă acest plus 1. Deci prin desfacerea parantezei nu am modificat prin înmulțirea cu minus 1, nu s-a modificat ce e jos, doar că are altă formă. Putem aici din împărțire să transformăm în înmulțire prin răsturnarea fracției ori x plus 1 egal. Și o să mă duc pe pagina următoare. O să mai transcriu o dată pe primele. Iar pe acest minus 1 o să-l duc sus. Și o să vină plus, deci 6 pe lângă 3 minus x ori minus 1, totul supra x plus 1 pe lângă x minus 1 ori x plus 1. Și acum, în sfârșit, am condiții propice ca să aduc la același numitor. Bănuiesc că se vede că este x plus 1 pe lângă x minus 1. Și o să avem 6 pe lângă x plus 1 supra x plus 1 pe lângă x minus 1 minus 3 pe lângă x minus 1 x plus 1 pe lângă x minus 1 plus aici nu am ce să-i fac, dar totuși aș putea să distribui acest minus în paranteză ca să scap de el și ar veni 6 pe lângă minus 3 plus x. Totul supra x plus 1 pe lângă x minus 1. Evident ori x plus 1. Egal?
pot să le scriu sub aceeași fracție cu numitorul x plus 1 pe lângă x minus 1, 6 pe lângă x plus 1, minus 3 pe lângă x minus 1, plus 6 minus 3 plus x ori x plus 1. Observ că acest x plus 1 se simplifică cu x plus 1 și ne mai rămâne doar 6 pe lângă x plus 1, o să-l transcriu, minus 3 pe lângă x minus 1, plus 6 pe lângă x minus 3. Nu i-am modificat cu nimic, doar i-am schimbat pozițiile ca să fie mai prietenos. Supra x minus 1. Desfacem parantezele și o să ne dea 6x plus 6. Aici suntem foarte atenți când desfacem. Vine minus 3x plus 3 plus 6x minus 18. Totul supra x minus 1. 6x plus 6x 12x minus 3x înseamnă 9x. Plus 6 plus 3 înseamnă 9. Minus 18 înseamnă minus 9. Supra x minus 1. Sus putem să dăm factorul 9 pe lângă x minus 1 supra x minus 1. Observăm că se simplifică și ne rămâne chiar 9. Pentru orice x aparține numerelor reale. Mai puțin ce ziceau ei acolo, minus 3, minus 1 și 1. Cerința care a fost? Demonstrăm că e de n reprezintă pătratul unui număr natural. Păi e de x, acum o să-l facem pe e de n, fiind rezultatul 9 și pentru e de n este tot 9. Să arătăm că e pătratul unui număr natural. Păi e pătratul lui 3. Pentru orice n, că avem n în paranteză, aparține r mai puțin minus 3, minus 1 și 1. Nu este greu, doar trebuie să fim atenți la semne, să dăm factor comun, să cunoaștem formulele de calcul prescurtat și multă atenție, că altceva nu este. Pentru 3 se consideră funcția f de x e 2x minus 1, să determinăm valoarea numărului real m, știm că s de coordonate m și 5 aparține reprezentării grafice. Deci dacă s de m și 5 aparține reprezentarea grafică e g de f, înseamnă că f de m va fi egal cu 5, conform definiției, normal. Pe urmă, îl băgăm pe f de m în formula funcției. Deci în loc de x o să avem m. 2m minus 1. Cele două sunt evident egale, că se f de m ambele. Deci 2m minus 1 egal cu 5. 2m egal cu 6. m egal cu 3. Pentru b, să calculăm valoarea numărului radical din n, unde n egal... I-am uzat încă la exercițiul ăsta, nici măcar n-avea nevoie de desen. F de 2 plus F de 3 plus, evident, 2023. Hai să vedem cât ar fi F de 1. F de 1 ar fi 2 ori 1 minus 1, înseamnă 2 minus 1, 1. F de 2 ar fi 2 ori 2 minus 1, care înseamnă 4 minus 1, 3. F de 3, 2 ori 3 minus 1, care înseamnă 5. Deci observăm deja că sunt doar numerele impare. Puncte, puncte, să vedem până unde se duce la 2023. 2 ori 2023 minus 1, care înseamnă 4046 minus 5, minus 1, adică 4045. Și atunci n-ul nostru se transformă de fapt în suma 1 plus 3 plus 5 plus puncte, puncte plus 4045. Și aceasta este de fapt suma Gauss pentru numerele impare. Păi, o să duc și eu pe pagina următoare ca să-mi fie mai ușor. O să avem, vă amintesc, formula este primul număr plus ultimul număr ori câte numere sunt totul pe 2. Problema este să ne dăm seama câte numere sunt. Fiind numere de la 1 la 4045, dacă ar fi toate, ar fi chiar 4045, dar ele nu sunt toate. Cum ne dăm seama? Aici este un mic algoritm, dacă vreți.
Se adună primul număr cu ultimul, deci ca să ne dăm seama câte numere sunt, adunăm pe primul plus ultimul și împărțim la 2. Asta se întâmplă când avem sumă de numere impare consecutive. Deci 4046 împărțit la 2, 2023. Deci noi avem 2023 de numere aici. Mă rog, și avem 4046 ori 2023, totul pe 2. Simplificăm și ne dă 2023 ori 2023. Nu mă apuc să fac înmulțirea. O să zic că e 2023 totul la a doua. De ce? Pentru că el mă întreabă, calculați valoarea lui radical din n. Radical din n, adică radical din 2023 totul la a doua, care înseamnă bine, dacă vrem să fim foarte riguroși, înseamnă modul de 2023, care evident este 2023. Deci de ce? Pentru că radical din x pătrat este chiar modul de x. Da? Fiind 2023 pozitiv, e clar că asta este singura valoare. Deci nu a fost nevoie de desen aici. Este simplu. Vă rog să repetați sumele Gauss. Și sunt sigură că o să iasă totul bine. Pentru 4, în triunghiul ABC din figura alăturată, punctul 2 aparține laturii AB, E aparține laturii AC și F al lui BC, astfel încât avem 3 drepte paralele. AD pe DB e 3 pe 7. Bun. Arătați că AE pe AC e 3 pe 10, deci vrea AE pe AC. Bun. Acum depinde cum vreți să lucrați, cu capa sau cu rapoarte proporționale. Eu sincer prefer să fac cu capa, dar sunt ok și cu rapoartele proporționale, nu e nicio problemă. AD, de fapt, avem triunghiul ABC și avem DE paralel cu BC. Dacă vreau rapoarte în acestea proporționale, cred că trebuie să folosesc Thales. Teorema lui Thales. Noi ce raport știm cât este? Știu că AD pe DB, deci pe acesta îl iau. E, mă rog, 3 pe 7, o să folosesc eu după. Deci dacă am luat AD pe DB, în partea cealaltă iau tot la fel. Iau AE pe EC. Și știu că acesta este 3 pe 7. Deci evident și AE și AE pe EC va fi 3 pe 7. Acum, încă o dată, putem să facem rapoarte proporționale sau capa. Cred că cel mai bine vi le fac pe amândouă ca să vedeți. Deci, fac AE pe EC fiind 3 pe 7, schimb capetele și vine AE pe 3 egal cu EC pe 7 și egalez cu un capa și atunci o să am AE egal 3K, EC egal 7K, iar ei vor AE pe AC. Deci dacă AE e 3K, EC este 7K, e clar că AC va fi de aici 10K. AE pe EC înseamnă 3K pe 10K, adică simplific K și ne dă 3 pe 10, adică fix cât voiau ei să arătăm. Deci sau metoda 2, tot așa fiind, mă întorc aici, am demonstrat că AE pe EC e 3 pe 7, dar eu ce vreau? Eu vreau AE pe AC. AE îl las pe loc. Lui AE cine corespunde acest 3? AC din cine pot eu să-l formez? Păi mă uit pe desen. AC este format din AE plus EC. Lui AE corespunde 3. AE iarăși 3 plus EC care îi corespunde 7. 3 pe 10, exact cât ne-a dat dincolo. Deci aici e la alegerea voastră, faceți ce doriți. Și B, determinați valoarea raportului F pe AB. Bun. F e paralel cu AB. Triunghi ABC. F ne-a zis că e paralel cu AB. Rezultă prin teorema fundamentală a asemănării că triunghiul... De ce folosesc fundamentala? Pentru că vrea rapoarte de drepte paralele. Păi doar fundamentala vorbește despre asta.
Și atunci o să folosesc triunghiurile asemenea, FK, asemenea cu ABK. Sper că e evident de ce se întâmplă acest lucru. O să iau ăsta și o să vi-l modific un pic. Deci, fiindcă vreau să fac F paralel pe AB, înseamnă că triunghiurile mele vor fi cele care conțin laturile acestea. Deci FK și cel mare ABK. Acestea sunt cele două triunghiuri asemenea. Rezultă rapoarte proporționale. F pe AB egal cu EC pe AC, deci laturile de la triunghiul mic pe laturile de la triunghiul mare, CF pe KB. Și atunci mă gândesc, F pe AB nu cunosc, las așa. EC, în schimb, l-am notat, folosesc partea cu K, l-am notat cu 7K. AC-ul a fost 10K, sau mă rog, chiar AE pe... nu. EC, nu-l cunosc, nu, e bine. 7K pe 10K. Nici nu prea ne trebuie mai mult. Și mă rog, CF pe KB. Simplific K cu K, deci F pe AB ne dă 7 pe 10. Mai scriu o dată să fie aici. Deci ce am făcut? Am aplicat odată Thales, iar la a doua am aplicat teorema fundamentală a asemănării. La 5, în figura alăturată, patronaterul ABCD este pătrat, mână și P mijloace și se cunoaște 8 radical din 2, care este mânăul. Deci ăsta e mijloc, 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 mijloc. Ok? Să arătăm că AB este 16. Păi, în primul rând, M și N fiind mijloace, înseamnă că MN o să fie o linie mijlocie. M e mijlocul lui AB, N e mijlocul lui BC, MN, linie mijlocie, în triunghiul ABC. De ce? Pentru că M este o latură a lui AB. Deci asta este unul dintre laturile triunghiului, nu e a lui BC. Păi ce triunghi se formează în acestea două? ABC. Linie mijlocie în triunghiul ABC. Fiind linie mijlocie, este jumătate din bază, deci este AC pe 2. Înseamnă că AC va fi 2 MN. 2 ori 8 radical din 2, care înseamnă 16 radical din 2. Deci știm diagonala este 16 radical din 2. Bun. Dar diagonala are și formulă. Diagonala la pătrat este latură radical din 2. La diagonala, evident, tocmai am aflat eu, 16 radical din 2. Deci se observă că latura este de 16 cm. O să șterg partea aceasta ca să mă aștept pentru desen. Deci latura acum știm că e de 16. B. Calculați lungimea segmentului F, unde mână intersectează pe BP. Ok. În E. Deci aici am un E. Ok. Și BP cu DN. BP cu DN. Ok. Se intersectează în F. Și ce ne întreabă? Calculați lungimea segmentului F. Pentru a-l calcula pe F, putem să ducem MP, deci să lunim pe M cu P și putem să vedem că avem două triunghiuri asemenea. Vă amintesc că la exercițiul 5, în general, se vorbește despre asemănare, așa că trebuie să ochiți triunghiurile asemenea. De ce sunt acestea două asemenea? Păi, în primul rând, MP e paralel cu BC, deci va fi automat paralel și cu BN. De aici rezultă prin teorema fundamentală a asemănării că avem două triunghiuri asemenea, BN, asemenea cu triunghiul MEP. De unde rezultă că avem trei rapoarte proporționale, adică BN
pe MP egal cu BE pe PE și N pe ME. Acesta primul este 8 supra 16. Simplificăm și ne va da 1 supra 2. Deci BE pe PE egal cu N pe ME vor fi toate 1 supra 2. Observăm că putem să-l calculăm pe BP din triunghiul BPC dreptunghic. Putem să aplicăm teorema lui Pitagora. Deci o să avem BP pătrat egal cu BC pătrat plus PC pătrat. De unde rezultă că avem BP pătrat egal cu BC pătrat, adică 16 pătrat plus 8 pătrat, egal cu 8 pătrat pe lângă 2 pătrat plus 1, adică 8 pătrat ori 5. Deci înseamnă că BP va fi 8 radical din 5. Revenim la rapoartele noastre și avem 1 pe 2 egal cu BE supra PE. Pot să schimb capetele și o să am BE supra 1 egal cu PE supra 2 egal cu K. De unde rezultă că BE este 1K, PE 2K. Și acum mă uit un pic pe desen. BE și PE îmi formează amândouă BP-ul, adică 3K, iar eu știu pe BP este 8 radical din 5. Înseamnă K va fi 8 radical din 5, totul pe 3. Deci, BE, care era un K, va fi 8 radical din 5, totul pe 3, iar PE-ul va fi 2K, adică 2 ori 8 radical din 5, totul pe 3, care înseamnă 16 radical din 5, totul pe 3. Am pus un alt desen mai curat ca să vă pot arăta și următoarea asemănare. Pentru următoarea asemănare ar trebui să unim pe D cu B, N cu M. Bun. Se formează două perechi de triunghiuri asemenea și anume PFN, respectiv DFB. De ce sunt asemenea? Păi, în primul rând, NP este linie mijlocie în triunghiul BCD. Deci înseamnă că NP este paralel cu BD. De unde rezultă de asemenea că NP este și jumate din BD, BD fiind diagonală este latură radical din 2, deci 16 radical din 2 pe 2, care înseamnă 8 radical din 2. Fiind NP paralel cu BD, rezultă prin teorema fundamentală a asemănării că avem triunghiul PFN asemenea cu DFB. De unde rezultă? PN supra BD, FN supra DF, PF pe FB. Îl știm pe primul. Acesta este egal cu 8 radical din 2 supra 16 radical din 2, care după simplificare ne dă desigur 1 pe 2. Deci toate acestea sunt 1 pe 2. Mie care îmi trebuie? Trebuie cer legat de PF, pentru că acesta face parte din segmentul pe care vreau să îl utilizez. Iar schimb capetele, vine PF supra 1 egal cu FB pe 2, egalez cu un P de data aceasta, de unde rezultă că PF egal 1 P, FB egal 2 P și de asemenea noi cunoaștem și pe PB, care l-am aflat anterior, 3P, care ne-a dat 8 radical din 5. Deci înseamnă că P-ul va fi ca data trecută 8 radical din 5 pe 3. Deci înseamnă că PF-ul nostru va fi 8 radical din 5 pe 3, iar FB-ul va fi 2 ori 8 radical din 5 pe 3,
adică 16 radical din 5 pe 3. Vă amintesc că tocmai aflasem BF-ul, tocmai aflasem PE-ul, era 16 radical din 5 pe 3. PF tocmai l-am aflat, este 8 radical din 5 pe 3, deci FE vine prin diferență și anume EP minus FP, care înseamnă 16 radical din 5 pe 3, minus 8 radical din 5 pe 3, care ne dă 8 radical din 5 pe 3. Da, aceasta a fost mai complicată. Vă amintesc faptul că la exercițiul 5, de cele mai multe ori este vorba de asemănare, deci trebuie să ochiți triunghiurile asemenea. La 6, în figura alăturată, este reprezentat un cilindru circular drept. Dreptunghiul ABCD reprezintă secțiunea axială a acestuia. Area lui ABCD este egală cu 48 de centimetri pătrați, iar volumul cilindrului este egal cu 96 pi centimetri cubi. Deci, ne-a dat volumul cilindrului, acesta fiind corp cu două capace, este area bazei ori înălțimea. Noi știm că ăsta e 96 pi centimetri cubi. Ce ne-a mai dat? Ne-a mai dat area dreptunghiului ABCD. Aici intră chiar înălțimea cilindrului, deci putem să scriem cum ar fi, deci AB ori BC, pentru că e lungime ori lățime. AB este chiar diametrul cercului, D cerc ori H. Diametrul cercului e 2 ori rază ori H și știm că este 48 de centimetri pătrați. Putem să împărțim la un 2 și o să ne dea că R ori H este 24 de centimetri pătrați. Acum când înlocuim în volumul cilindrului, area bazei este pi r pătrat, area cercului, ori H egal cu 96 pi. Putem să împărțim la pi și să ne dea că r pătrat ori H este 96. Noi știm că r ori H este 24, acesta putem să-l scriem ca r ori H, deci egal cu 96, iar partea aceasta este egal cu 24. Deci r o să fie 96 împărțit la 24, adică 4. Deci am aflat raza. Aria laterală are formulă 2πrg. G-ul fiind generatoarea chiar înălțimea cilindrului, care evident se poate afla eventual de aici, sau mai bine de aici, unde e R ori H, deci 4 ori H egal 24, H-ul egal evident cu 6. Deci generatoarea este 6, raza este 4. Și atunci area laterală este 2 pi ori raza 4 ori 6, 12 ori 4, 48 pi centimetri pătrați. La B să arătăm că area sinusului format de diagonalele secțiunii axiale ale cilindrului este egal cu 24 pe 25. Ducem și noi diagonalele, o să merg cu desenul pe pagina următoare. Atunci când se cere unghiul dintre două drepte, este vorba despre unghiul ascuțit. Să zicem că aici avem, nu știu, un P, deci unghiul dintre DB și AC o să fie ba unghiul DPC, ba APB. Nu contează care, e același lucru, că sunt congruente pentru că sunt opuse la vârf. Bun. Și trebuie să-i aflăm sinusul. Am putea să observăm că triunghiul APB este dreptunghi isoscel. De ce? Pentru că diagonalele la dreptunghi se întâlnesc într-un punct și se înjumătățesc. Deci aici cum avem noi P-ul, ăsta fiind dreptunghi, ABCD dreptunghi, rezultă că o să avem AP congruent cu PQ, congruent cu PB, congruent cu DP.
Putem să-l aflăm pe AC din triunghiul ABC, dreptunghic. Prin Pitagora rezultă că AC pătrat este AB pătrat plus BC pătrat, care înseamnă 8 pătrat plus 6 pătrat, 64 plus 3, 6, care ne dă 100, deci înseamnă că AC este chiar radical din 100, deci 10. Ceea ce înseamnă că AP, PB și restul vor avea fiecare câte 5, că vor fi jumate din AC, deci fiecare 5. Ca să aflăm sinusul, una dintre soluții ar fi să folosim aria triunghiului, pe care putem să o aflăm în primul rând din aria triunghiului APB cu formula clasică bază ori înălțime pe 2, adică PO ori AB pe 2. PO este clar jumătate din BC, adică 3, da, o să scriu asta. Ori AB, care este 8, totul pe 2, deci 3 ori 4, 12 cm pătrați. Deci încă o dată, cum l-am calculat pe PO, pentru că este, de exemplu, linie mijlocie în triunghiul ABC. Pentru că P este intersecția diagonalelor 2, se jumătățesc, e mijloc, O este mijloc pentru că e centrul cercului. Deci PO este BC pe 2. Bun. Aria triunghiului, de asemenea, se poate scrie ca latură 1 ori latură 2, ori sinusul dintre cele două laturi, totul pe 2. Și noi știm că ne dă 12. Laturile sunt AP ori PB, ori sin de unghi APB, egal cu mulțesc pe diagonală 2 ori 12 și îmi dă 24. AP este 5 ori 5 ori sin de unghi APB, egal 24. 5 ori 5, 25, ori sin de unghi APB, egal 24, rezultă că sin de unghi APB este 24 pe 25, adică cât voiau ei să fie. Alte soluții sunt să ducem înălțimi, dar e mai complicat. Foarte de ajutor este formula cu sinusa ariei triunghiului. Cum vi s-a părut simularea aceasta? Aștept părerile voastre în comentarii și dacă aveți sugestii de lucrări care vreți să le rezolvăm, puteți să-mi scrieți în comentarii și să-mi trimiteți link-ul și o să pot să le postez. Până data viitoare vă urez succes și spor la învățat!